Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă invit la o savuroasă prăjitură cu blat de nucă, 2 straturi diferite de ciocolată și o cremă de caramel cu alune rumenite și crocante. Gătim împreună delicioasa Snickers. Să începem! Ca de obicei, găsiți ingredientele scrise detaliat la descrierea videoului și în postarea scrisă pe blog. Găsiți linkul în descriere. Pentru început, separ 7 ouă, albușurile le voi folosi pentru blat, iar gălbenușurile le pun deoparte pentru crema caramel. Vă reamintesc că pentru o spumă de albușuri reușită, cuva și paletele mixerului trebuie să fie foarte curate, fără urmă de grăsime. Tot așa, în albuș trebuie să avem grijă să nu rămână nicio urmă de gălbenuș. Acesta va împiedica formarea spumei de albușuri. Albușurile le mixez până se formează o spumă moale, moment la care adaug zahărul și mixez în continuare până spuma devine țiapănă. Într-un bol separat am pus nuca măcinată, peste care am adăugat făina cernută și o linguriță de praf de copt. Amestecăm ingredientele și le adăugăm treptat peste spuma de albușuri, amestecând cu o spatulă cu mișcări ușoare în cerc, de jos în sus, străduindu-mă pe cât posibil să evit ca spuma de albușuri să piardă aer. De asemenea, nu uitați să aprindeți cuptorul și să-l încălziți la 180 de grade Celsius. Compoziția noastră s-a omogenizat. Tapetez cu foaie de copt o tavă, normal o puteți și unge cu unt, apoi presăra cu făină, după care tot compoziția de blat în tavă, întinzând-o uniform. Apoi, cu o racletă am nivelat suprafața blatului pentru a fi cât mai drept și l-am introdus la cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius pentru circa 20-25 de minute. Verific cu testul scopitorii dacă este gata și îl las să se răcească la temperatura camerei pe un grilaj. Când blatul s-a răcit, ne ocupăm de primul strat, cel de ciocolată albă. Pentru asta pun într-un bol pe bain-marie 200 de grame de ciocolată albă și 2 linguri de ulei neutru ca gust. Las să se topească încet, amestecând des, iar când compoziția e complet topită și omogenă, o torn peste blatul răcit, nivelând-o cât mai bine. Acopăr și bag la rece pentru a se întări ciocolata. Pentru crema caramel voi rumeni în primul rând alunele. O fac la cuptor la 180 de grade Celsius pentru circa 10 minute sau până se rumenesc. Când sunt gata, le las să se răcorească, apoi le înlătur coaja și tai fiecare alună în 2, maxim 3 bucăți. Pentru că este o operațiune migăloasă, prefer să o fac cu o zi-2 înainte de a mă apuca de prăjitură și să am totul gata când mă apuc de treabă. Pentru crema caramel, voi mixa gălbenușurile cu 2 linguri de zahăr până compoziția se aeriază și se deschide la culoare într-un galben pal. Într-o crăticioară deja pusă pe foc, presar 8 linguri de zahăr, supraveghem să nu se ardă, căci va căpăta un gust amar. Culoarea chihlimbar a zahărului topit este ideală. Pregătim să avem la îndemână și niște unt, neapărat 80% grăsime, untul de asemenea să fie la temperatura camerei. Când zahărul s-a topit complet, încep a adăuga treptat câte puțin unt, amestecând energic cu un tel tip pară. Vă spuneam că e musai ca untul să aibă peste 80% grăsime. Untul cu un procent mai mic de grăsime conține multă apă, care poate duce la tăierea cremei noastre. De asemenea, untul să fie la temperatura camerei. Dacă e prea rece, poate duce la o cristalizare nedorită a zahărului. Acest pas cere multă răbdare și temperatură constantă la foc foarte mic.
De obicei, când o operațiune durează, tind să tai din filmuleț ca să nu vă plictisesc. Acum doar am mărit viteza ca să vedeți că e un pas care cere stăruință și nu uitați, păstrați focul mic la aragaz, chiar dacă ați fi tentați să-l măriți. Uneori mai ridic ratița de pe foc preț de câteva secunde pentru a mai domoli căldura atunci când mi se pare că s-a încins prea tare. Gata, untul cu zahărul s-au omogenizat, iau cratița de pe foc și torn crema de gălbenuș, amestecând energic cu tălul pară. Operațiunea poate părea riscantă, dar am făcut-o de mai multe ori și nu e nicio problemă atâta vreme cât vă grăbiți să amestecați cât mai energic gălbenușurile în untul topit. La final adăugăm alunele. Amestecăm bine. Și punem din nou pe foc la flacără foarte mică. Scopul nostru acum este să îngroșăm crema până la consistența potrivită. Vom păstra focul mic și vom amesteca continuu în cremă. Dacă suntem nevoiți să ne întrerupem, nu lăsăm oala pe flacără, ci o punem deoparte, rezolvăm ce avem de rezolvat și o repunem pe foc când revenim. Recomandarea mea totuși este să ne apucăm de cremă, asigurându-ne că avem minime șanse să intervină ceva, vreo urgență, dar să fim sinceri, socoteala de acasă nu se potrivește totdeauna cu cea din târg. În cazul meu, în toiul filmării, a avut nevoie soțul de ajutorul meu în curte. Am pus crema deoparte și după 5 minute când am revenit și am amestecat cu lingura, crema s-a colorat ușor spre brun. Asta pentru că resturile de zahăr de pe pereții cratiței au apucat să se topiască. Oricum crema căpătase un gust mai intens de caramel, dar care ar trebui să fie consistența finală a cremei. Simplu, știm că avem consistența care trebuie atunci când trecând lingura prin cremă putem vedea preț de o secundă-două baza cratiței. Iau crema de pe foc și o las să se răcească la temperatura camerei. Pe măsură ce se mai răcește, crema se va mai îngroșa puțin. O așezăm uniform peste blatul uns cu ciocolată și cu ajutorul unei raclete întindem crema de caramel cât mai uniform și nivelăm suprafața să fie cât mai dreaptă. Crema noastră acum are o textură suficient de fermă să nu curgă necontrolat, dar dacă gustăm din ea, e moale, catifelată și deloc leioasă. Acopăr prăjitura hermetic și o pun la frigider la rece până mă ocup de glazură, pentru care avem nevoie de 200 de grame de ciocolată de bună calitate și 2 linguri de ulei cu gust neutru. Topim ciocolata pe bain-marie până capătă o consistență moale și catifelată. Bineînțeles, ciocolata trebuie să fie topită cu totul și bine omogenizată. Când e gata, o luăm de pe aburi și o turnăm peste crema caramel, întinzând-o uniform și nivelând-o cu grijă. Acoperim hermetic prăjitura și o punem la rece să se întărească glazura. În sfârșit, e momentul să porționăm prăjitura. Ca să ne asigurăm că tăiem cât mai curat și mai ușor feliile, recomand să folosim un cuțit lung și bine ascuțit, pe care să-l trecem prin apă fierbinte înainte de fiecare tăiere. Ei, ce spuneți? Nu arată minunat? Like și share dacă ți-am făcut poftă! Aproape că nici mai trebuie să spun că e o prăjitură consistentă, dar delicioasă. În plus, este și aspectuoasă. Va face o figură absolut onorabilă pe un platou cu prăjituri de casă, cum ar fi prăjitura cocomac, prăjitura cranț, prăjitura floare de colț, prăjitura primărița sau prăjitura cu spumă de nes, asta ca să enumăr doar câteva din prăjiturile de ocazie pe care le puteți găsi deja pe canalul Căsuța Laurei.
Te aștept neapărat cu impresii după ce încerci delicioasa Snickers și îți mulțumesc pentru vizita ta în micuța mea bucătărie virtuală. Te aștept aici cu drag ori de câte ori ai nevoie de un strop de inspirație pentru meniul zilnic sau sărbătoresc al familiei. O zi minunată îți doresc în continuare. Bye bye!